Bună! Sunt Stella Lucuța, coach, trainer, speaker, certificat și independent John Maxwell. În seara aceasta aș dori să vorbim puțin despre evenimentul care, uite, va avea lansarea mâine, se numește Life to Lead. Și pentru asta aș deschide o întrebare. Te-ai întrebat vreodată de ce oamenii fac ceea ce fac? Logic ar fi să facem doar ceea ce ne face plăcere sau ceea ce ne conduce către succes. Și totuși nu se întâmplă așa. Care să fie cauza? John Maxwell, foarte sugestiv, ne explică: oamenii își doresc lucrurile de la deal, dar păstrează obiceiurile de la vale. Oare ce înseamnă dealul pentru tine? Oare ce ai dori să se întâmple în 2021? La finele lui 2021, ce ai dori să spui? A mai trecut un an. Sau, wow, ce extraordinar an am avut! Totul depinde de tine. Acum probabil te gândești să mai participi la un eveniment. Am fost la atâtea și viața mea nu s-a schimbat semnificativ. Așa e. Ai dreptate. Se pare că crezi că îți pierzi timpul și ai atât de multe lucruri de făcut și toate par urgente. Te înțeleg perfect. Acum circa 22 de ani, pe când copiii mei erau mici, eram prinsă în exact aceeași problemă. Aveam foarte multe lucruri de rezolvat, toate îmi păreau urgente, realmente mă chinuiam să mă descurc cu toate cele. Asta pentru că nu înțelegeam deloc că eficient cu adevărat este să mă ocup de lucrurile importante. Abia când am înțeles acest lucru, s-au schimbat lucrurile pentru mine. Dar ce este important? Ce este cu adevărat important? Pentru mine important a fost să îmi dau seama că trebuie să fac o schimbare. Am început să merg așadar la seminarii, fie seara, fie în weekend, când aveam cu cine să las copiii. Și am constatat că ceea ce eu credeam că este o barieră, un impediment, și anume timpul, nu era așa. Cauza reală era de fapt faptul că nu conștientizam că acele seminarii îmi vor dezvolta gândirea și voi ajunge să fiu cineva diferit. Voi putea face lucrurile diferit și, evident, voi avea lucruri diferite. Pentru că, da, voiam afacere, voiam să am multă influență, voiam să ajut oamenii. Ceea ce nu înțelegeam era că toate aceste lucruri le fac din cine sunt eu la nivel profund, cine sunt eu la interior. Care sunt valorile mele? Care sunt credințele? Care sunt convingerile mele? Toate acestea mă afectau în modul în care eu mă comportam, în modul în care acționam și, evident, influențau rezultatele mele. Când am înțeles acest lucru a fost pentru mine primul mare aha. Important este, deci, să mă cresc pe mine. Asta va duce la creșterea influenței mele și implicit a afacerii mele. Deci eu trebuie să devin cea care poate deține o afacere de succes. Nu știu tu în ce domeniu lucrezi, dar pot să-ți spun că oricare ar fi acesta, tu de fapt lucrezi în domeniul oamenilor. Pentru că noi lucrăm în domeniul oamenilor, servind, oferind servicii. Da, poate vinzi cafea, poate parchet, poate produci parchet, poate oferi pachete de sport, pachete de sănătate, servicii de dezvoltare personală, dar toate sunt de fapt în domeniul oamenilor. Prin urmare, am învățat să comunici eficient cu oamenii, am învățat să relaționezi într-un mod armonios pe termen lung, îți va crește afacerea. Pentru că sunt coach, îmi plac întrebările. Așadar, te invit să-ți definești viziunea pe anul 2021 și să-ți pui întrebarea: cine trebuie tu să devii ca să deții ceea ce îți dorești? Și o a doua întrebare:
Ce dacă aș face diferit față de ceea ce deja fac, m-ar duce mai aproape de ceea ce îmi doresc? Vă spuneam că îmi plac întrebările, dar să știți că îmi plac și soluțiile. Așa că hai să ne inspirăm și să ne luăm notițe de la John Maxwell și invitații lui, iar după eveniment să ne întâlnim de 4 ori, o dată pe săptămână, să discutăm aceste notițe și să punem bazele creșterii tale către ceea ce tu îți dorești să obții. Și la finele anului 2021 să putem spune: wow, ce an extraordinar am avut!